Hai noroc și bine v-am găsit la un episod. De data aceasta suntem pe serverul nostru de 5M Păraș. Astăzi se deschide la ora 5. Vă aștept și pe voi la deschidere. Am dat wipe, îmi pare rău. Tot progresul vostru, toate chestiile de le-ați avut, le-ați pierdut, în afară de facțiuni și grade de staff. Și pentru lucrurile ce ați donat, evident o să vi le dau înapoi. Vreau să vă anunț ce a fost schimbat la acest server. A fost schimbat tot serverul, toate scripturile, toate joburile, toată economia, mai multe chestii adăugate în capa. Acum o să aveți shop, să vă cumpărați voi chestii, pot să vă dau diamante, să vă luați, nu e gen plătești și primești. Acum dacă ești activ, te joci pe server, primești bonusuri și poți să primești și rush points-uri, cu care rush points-urile poți să-ți cumperi toate chestiile de aici. O să fie schimbat numele de diamante în rush points. Au vrut să fie diamante, dar după aia m-am gândit că ar suna mai bine rush points-uri decât diamante. A fost adăugat dicotul și jandarmeria pe server, mapping special pentru toate facțiunile, interioare, așa. Da, și azi la ora 5 se deschide. Am intrat și aici, mâncava-și gura voastră. Economia a fost adăugat un 0 la tot, adică la job, dacă câștigai 10k, acum câștigi 100k, dacă câștigai 100k, acum câștigi 1.000.000. La showroom am mărit prețurile la fiecare, la tuning trebuie să măresc și acolo. Așa. Aplicațiile staff și lider sunt în continuare deschise. Căutăm lider la majoritatea mafilor, am dat wipe, s-au lăsat majoritatea playerilor. Cea mai mare greșeală pe care am putut să o fac, să țin serverul închis, să dau wipe, că s-au lăsat 90% de player care jucau și îmi pare foarte rău de asta, n-am vrut să îmi bag joc de munca voastră, de toate căcaturile ce le-ați făcut pe server. Evident, toate sancțiunile au fost scoase, toate banurile, toate jailurile, tot a fost scos. Și da, vă aștept și pe voi la deschidere, la ora 5, nu uitați. Vă aștept pe server, o să fiu și eu activ, o să facem live de la deschidere normal. Atât am vrut să vă zic, că s-a dat wipe, facțiuni noi pe server, economie schimbată, bonusuri foarte mari din nou pe server și cam atât. Cam atât a fost acest episod, sper că v-a plăcut, nu uitați să dați și mie un like, un subscribe, eu am fost Silviu, ne vedem la ora 5.